Pe la 2:30 văd afară un girofară. Când mă uit erau mascații, speram ca să ies afară. Pe la 2:30 văd afară un girofară. Când mă uit erau mascații, speram ca să ies afară. Împreună cu ai mei frații, nu mi-e frică de mascați și de cei din Ichepeu. Cu frații mei de la Pepăruș, pentru Naneț, pentru Mihai Ursaru, socru mare, socru mic, și pentru toată adunarea. Mulțumim mult! Împreună cu ai mei frații, nu mi-e frică de mascați și de cei din Ichepeu. Cu frații mei în Tupeu, împreună cu ai mei frații, nu mi-e frică de mascați și de cei din Ichepeu.